Елена și-a pierdut foarte devreme mama. La 7 ani mama ei a decedat. Ea consideră că vinovat în decesul mamei este tata, care a fost foarte violent și a bătut-o sistematic. Ea, la fel, după moartea mamei, era bătută. Fetița a rămas să înlocuiască suferințele mamei. Și la vârsta de 17 ani, când a întâlnit primul tânăr, deci care era la fel, destul de violent, deci s-a căsătorit. După căsătorie a devenit foarte repede gravidă, deci relația de familie era foarte complicată, respectiv soțul ei a hotărât să o vândă pentru un anume preț în trafic. Lenuța a revenit într-o stare foarte grea. Deci trauma pe care a primit-o ea și operațiile pe care le-a avut i-au lăsat urme adânci și au marcat-o pe întreaga viață. Ea a suferit mult pentru că a fost o rebelă. Ea a luptat, ea nu s-a supus. Respectiv, a fost bătută, maltratată și persecutată. Astăzi, Elena are o accentuare serioasă de personalitate. Este destul de agresivă. Foarte greu poate comunica cu oamenii. Dă reacții necontrolate, emoționale. Nu poate lucra în profesia om-om. Pentru că orice observație, orice critică o primește ca o insultă personală. Deci ea are nevoie de foarte mult timp pentru a-și reface forțele și a-și regla stările emoționale prin care trece.